Școala Tamtam se ocupă de activități vizuale. Școala Tamtam nu este în primul rând o școală pentru că nu prevede fluxul tipic format din transmiterea noțiunilor, modelelor, tehnicilor și metodelor de la un grup restrâns care știe către un grup mare care nu știe. Școala Tamtam nu aparține nici celui care știe, nici celui care nu știe. Nu este formată din profesori și elevi. Este alcătuită doar din cei care, împreună, intenționează să descopere și să aleagă noțiuni, modele, tehnici și metode care li se potrivesc. Școala Tamtam nu are o structură, nu este nici colectivă, nici obligatorie, nici autoritară, nici de stat, nici burgheză, nici muncitorească, nici ideologică. Nu provoacă participarea și nici măcar aculturație. Nu transmite mesaje codate. Poate să existe sau să nu existe. Este un eveniment natural, iar atunci când există, determină comportamente de viață proprii și diferențiate. Este amorală, originală, discontinuă, clasică, destructurată. Scopul ei strategic este ca fiecare om să-și poată produce și consuma propria activitate mentală imprevizibilă ca fenomen de comunicare spontan, singur sau în grup. Scopul ei tactic este de a elimina didactica instituțională. Nu se produce prin acumulare, ci prin anulare. Referințele sale sunt copiii, avangardele, paranoicii, sălbaticii, umaniștii, culturile arhaice, clasicii din alte timpuri. Școala Tamtam nu este făcută din clădiri frumoase sau urâte. Nu se întâmplă după un orar fix în interiorul claselor, ci este latentă pretutindeni. Este un spațiu virtual, psihofizic, pe care îl posedă oricine. Școala Tamtam, în definitiv, constă în non-existența școlii înseși.